sunt Tevi și astăzi vom face colecția mea de squishy și sunt împreună cu Emma. Și avem așa 4 squishy-uri care ni le-a luat acum și da, sunt 4. Așa, vom începe cu ale Emei. Prima dată avem așa un elefanțel, dacă super drăguț, și sunt squishy-uri pentru telefoane. Și sunt super drăguț. Și se pune pe telefon acest squishy-uri și se lipește chiar așa, se lipește foarte bine. Următorul este acest un ornitoring, așa. Și vom vedea și el. Sora mea zice că e prea grăsuț și eu zic că e decât făcut. Nu e grăsuț. Bine, e puțin așa mai puhoșel. El e super drăguț. Și se lipește și el la fel pe telefon. Să vă arăt mai. Astea sunt ale mele. Sunt super drăguțe. Da, și așa arată. Ce botuleț are. Gri. Așa. Următoarele sunt aceste două. Da. Voi începe cu acest ursuleț polar. I-am dat numele Polari. Este așa de drăguț. Și chiar îmi place la nebunie. Deci este așa drăguț. Și așa arată el. Este Polari. Bine. Polari. Așa, următorul este Bunny. Așa am pus eu numele. N-are nume. Și Bunny. Bunny. Așa arată. Este super de adorabil. Așa este foarte cute și este super cute. Așa arată. Este super drăguț. Și e squishy. Este super adorabil și îmi place super mult. Super. Are și cutie. Pip. Da. Și acestea au fost ale mele. Două cu două. Două a avut sora mea, două am avut eu. Și sunt super drăguțe. Da. Și voi face chiar un test cu ursulețul polar, adică Polari, drăguțul meu Polari, pe un telefon. Așa. Cade, cere. Și nu vă păcălesc. Așa am văzut pe YouTube. Îmi doream așa de mult să fac un d-ăsta, dar nu aveam ingrediente. Și era numai în engleză. Bine, engleză știam, dar nu arăta cum se face. Și la urmă am găsit unul în spaniolă, dar și arăta cum se face și nu știam ce înseamnă, pentru că nu știu spaniolă. Știu decât engleză. Super cute! Da, și este super drăguț și stă. Deci, vedeți, a căzut. La un moment dat, clar, cade și el căd. Și vom face un test. Așa, pufoșel. Așa. Vedeți? Ați văzut? Știu că sunt puțin agitată, dar sunt super veselă. Pentru că îmi doream așa de mult niște chestii de astea. Și am văzut toate clipurile în română, dar nu au arătat cum se face. Și erau așa de drăguțe chestiile astea. Și nu le-am comandat, ci le-am luat de la un magazin cu brățări și cu toate chestiile. Da. Și am fost super încântată de ei. Dar cel mai mult îmi place Bunny, iepurașul Bunny. Este super adorabil și îmi place extrem de mult. Deci dacă v-a plăcut, dați un like, un share și un subscribe. Și în comentați care dintre acești pufoși, adică, da, pufoși, din cei 4 pufoși, pentru că nu sunt doar 2, ați văzut un videoclip.
Deci, să-mi comentați, super! Și atât a fost! Pa, pa! Ne revedem într-un alt videoclip!